Bună ziua frumoși mei Scorpion, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna ianuarie 2025, prima lună din an. La o zodie am zis 2024, nu mai știu la care dintre ele. Da, până se formează creierul și se obișnuiește cu 2025, cred că o să mai zic vreodată 2024. Bun, această etalare este una generală, după cum știți, vorbim despre toate ariile importante din viața noastră. Vă las minutul exact în descriere și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, pentru că această etalare va fi postată înainte de luna ianuarie. Să petreceți frumos împreună cu cei dragi vouă și, bineînțeles, vă doresc un an minunat. Ceea ce îmi doresc pentru mine, îmi doresc și pentru voi și pentru toată lumea, da? Începem cu aspectul general al lunii ianuarie. Să vedem care este energia lunii pentru voi. Și avem o călătorie. Ia uite, în luna ianuarie, Scorpionul se urcă în mașină sau în avion și pleacă. Fie o călătorie de afaceri, o călătorie de, nu știu, uite, te întorci înapoi acasă sau pur și simplu mergi în vizită, faci o vizită cuiva sau faci o călătorie. De plăcere, de afaceri nu are importanță. Hai să vedem. Sau poate te muți. Luna ianuarie este o lună în care unii dintre voi vă mutați. Plecați în alt loc. Definitiv poate fi pentru unii dintre voi. Ok. Wow. Un nou început, dragii mei. Și 6 de spade. Mutarea, aici este o călătorie fără doar și poate. Tu vei începe un nou ciclu. E ca și cum în luna ianuarie sau, mă rog, anul 2025, pentru unii dintre voi, este cu promisiunea ca din luna ianuarie să fac o călătorie. Atenție, poate fi pentru unii dintre voi nu neapărat o călătorie fizică, poate fi o călătorie spirituală sau o călătorie interioară. Interioară îndreptată către ce? O călătorie interioară în care tu să-ți regăsești forța, vitalitatea, în care să spui trebuie neapărat să-mi încarc bateriile și să depășesc un anumit moment urât din viața mea sau o anumită perioadă extraordinar de complicată. Poate fi o călătorie interioară pentru unii dintre voi și începe în luna ianuarie. Dacă vorbim despre o mutare, pentru că este foarte aspectat și mutarea definitivă dintr-un loc în altul pentru unii dintre voi, poate fi vorba despre asta. Nu neapărat la 1 ianuarie, dar este programată sau vei programa în luna ianuarie o călătorie, o plecare undeva unde tu să te simți liniștit, pentru că unde stai în momentul de față probabil nu ești, ca și cum poate fi o fugă. Nu neapărat o fugă pe ascuns, ci pur și simplu cel mai bine este să mă îndepărtez de acest loc în care stau ca să pot să-mi găsesc liniștea. Despre asta simt că e vorba pentru unii dintre voi. Pentru unii dintre voi este vorba despre întoarcerea acasă. Avem o casă aici și stați probabil, nu știu, uite, trăiți într-o altă țară în care nu vă simțiți tocmai sau nu a fost ok șederea acolo și să vă hotărâți să vă întoarceți acasă. Poate fi. Da, interesant. Hai să vedem energia ta, energia Scorpionului în luna ianuarie. Care este energia Scorpionului în luna ianuarie? Poate fi și un eveniment interesant aici pentru unii dintre voi în legătură cu aspectul general al lunii sau energia lunii. Poate fi că ceva nu o să fie în regulă sau tu nu te vei simți confortabil într-un fel sau altul în legătură cu ceva anume. Și e ca și cum vreau să-mi iau o pauză.
Și instinctul sau intuiția mă duce către casă, casa părintească. Poate unii dintre voi este doar despre asta. Într-un mod foarte instinctiv te duci să te simți protejat. Pentru că e ceva ce nu poți să mai duci. Și de-aia este o carte a furișului, în ca și cum plec pe furiș. Nu este, poate nu este o călătorie programată, este impulsivă. Pentru că ceva din ceea ce voi trăi în luna ianuarie mă face să mă simt vulnerabil sau să mă simt că mă sufoc și nu mai pot să accept situația aia și mă iau și plec. Fără să spun la nimeni, nu o să știe nimeni că am plecat. Da. Energia ta în această lună e impulsul. Paj de bâte. Interesantă energie pentru un scorpion. Ai energie de explorator, așa îmi vine să spun. Pentru că pajii sunt energii, hai să spunem așa, care ne trezesc anumite impulsuri în noi. Chef de viață, chef de a experimenta alte lucruri noi, acea energie de adolescent care se trezește și zice vreau ceva, nu știu ce vreau, habar n-am, mă las eu așa ghidat de intuiție, de exemplu. Cam asta simt că este energia voastră. Pentru că pajii nu știu ce vor. 2 de bâte. Și spânzuratul și în același timp te ții pe loc. Pentru unii dintre voi e vorba aici despre o energie de chef, nu de chef să faci petreceri, nu, de chef de viață, de chef de a experimenta din nou, de chef de a te deschide către noi opțiuni, de planuri, ai chef să faci planuri, dar în același timp ești foarte precaut. Orice plan ai face în această perioadă pentru tine, energia ta nu este una de fără cap, ca să zici că mă duc, doar aici ar putea să fie, pentru că e ceva ce te va sufoca și nu-ți va plăcea și din impuls te vei duce poate acasă la mama și la tata să stai acolo câteva zile să te țină în brațe. Dar aici în energia ta este există acest foc în care zici vreau într-adevăr să mă bucur de această viață, vreau să încep să-mi fac planuri noi, dar nu vreau să fac planuri noi negândite aici. Eu am nevoie să mă conțin pe mine pentru că știu că și eu sunt impulsiv și poate câteodată am făcut sau am ales din impuls o cale și nu a fost bună și acum am învățat lecția și știu că trebuie să mă țin cumva în frâu și să-mi pun și maturitatea într-un fel sau altul în joc, să zicem, da. Eu aș spune că e o energie benefică pentru că nu ești aruncat. Da? Nici nu te vei mulțumi cu puțin în această lună, îmi vine să zic. Dar nici nu te vei grăbi să faci absolut nimic. De-aia spun că energia ta este una de explorator, iluminat, dacă vrei, cu planuri mărețe. Na, uite ce frază mișto mi-a ieșit. Hai să vedem. Iubirea. Iubirea pentru cei care au o relație, să vedem cum va merge relația. Wow, 10 de cupe. Vezi, ai grijă să nu fii cerut de nevastă, de bărbat dacă nu sunteți căsătoriți. Chiar dacă sunteți un cuplu, dacă nu ați format deja, nu ați formalizat, să zicem așa, relația aici,
poate fi asta pentru unii dintre voi, o cerere în căsătorie. Dacă sunteți deja căsătoriți, aici avem conotația fericirii, avem conotația satisfacției, împlinirii sufletești în relația mea. Mă simt fericit și împlinit. Rege de monede. Pași de monede și 3 de cupe. Atenție, avem conotație de copii. Unii dintre voi sărbătoriți aici creșterea familiei. Pentru unii dintre voi, ori sunteți deja însărcinate și sunteți pe cale să nașteți în luna ianuarie, ori în luna ianuarie sărbătoriți împreună cu partenerul de viață. E multă bucurie aici. E foarte multă bucurie. Un copil dorit, un copil așteptat, un copil iubit, o familie împlinită. Asta vedem aici, pentru unii dintre voi. Nu e vorba că programați un copil, e vorba că rămâneți însărcinați și aici este primit cu brațele deschise acest copil sau această sarcină. Da? Vedem împlinire din punct de vedere al relației voastre, vedem voie bună, vedem fericire, vedem că toată lumea din această relație, din acest clan este împlinită. Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Îmi place ce văd. Hai să vedem aici un mesaj în plus, că sfat pentru voi nu cred că este necesar să cerem, dar hai să vedem ce au cărțile astea de oracol pentru voi. Na, că nu vrea să iasă. Ok. Întoarce-te la tine însuți, ți se spune, sau întoarceți-vă, pentru că aici vorbim despre cupluri. Întoarceți-vă la voi înșivă. Și avem conotația, primul mesaj care este scris aici, mai mare, cu litere mari, ne vorbește despre fugitivul sau cel care dă bir cu fugiții. Nu știu dacă ați dat bir cu fugiții sau nu v-ați asumat foarte tare în trecut această relație și acum probabil că vedeți tot ce e mai bun în viața voastră, pentru că este ca un fel de conștientizare. Dacă noi ajungem să vedem că, familia asta pe care noi o avem sau am format-o, sau relația asta de cuplu pe care noi o avem, este o relație cu foarte mare potențial, da? Pentru că am parte de un partener cu capul pe umeri, un partener dedicat, devotat, de vreme acasă, muncitor, habar n-am, spune-i cum vrei tu, regele ăsta de monede este partenerul ideal, soțul dorit de toată lumea, da? Sau soția, femeia dorită de toată lumea, pentru că este o persoană generoasă, e de casă și așa mai departe, da? De ce să nu ne bucurăm? În momentul în care conștientizăm că poate până acum nu ne-am asumat foarte la 100% fiecare partea noastră în relație, acum în ianuarie probabil că ceva, un click aici se întâmplă pentru unii dintre voi și vă veți da seama că poate nu v-ați valorat cu adevărat relația la adevărata ei valoare, ca să repet tot aceste cuvinte, da? Și aici este despre asta. În momentul în care noi conștientizăm că nu ne-am asumat atât de mult rolul în relația noastră, acum ne dăm seama și ne întoarcem către relație și către celălalt. Cam asta este ceea ce vedem. Și bineînțeles, aici vorbim despre cupluri, vorbim despre această interpretare poate fi valabilă pentru ambii parteneri, nu doar pentru celălalt, pentru că aici începem cu împlinire. Și când vorbim despre împlinire este că există ambii parteneri care vor
contribui la împlinirea acestei relații și la fericirea ei, da? Bun, foarte frumos, îmi place în sfârșit să văd lucruri minunate la scorpioni. Hai să vedem iubirea pentru cei singuri în luna ianuarie. 3 de bâte. 3 de bâte este cartea vizionarului în primă instanță. Este cartea celui care se uită și vede din afară viața lui emoțională sau relațiile pe care le-a avut. Privește din exterior. Este observatorul, dacă vrei. Da? Poate că n-ar strica să faci pe observatorul în această perioadă. Privește și vezi cum a fost viața ta sentimentală până în acest moment, până în 2025, pentru că vorbim de prima lună din an, și vezi ce poți să faci, ce poți să schimbi. Pentru că aici este, când vorbim despre o persoană vizionară, vorbim despre o persoană deschisă către un alt orizont aici, da? Către o altă viziune despre viața sentimentală sau despre iubire sau despre viață. Da. Treiul de bâte este și cartea călătoriei. Nu știu dacă unii dintre voi, din nou avem conotații de călătorie, cei singuri aveți de gând să faceți să insist aici la voi cei singuri. Voi aveți de gând să faceți o călătorie, că e ea programată, că nu are importanță, avem această conotație, da? Hai să vedem ce se întâmplă în acea călătorie. Poate pleci în croazieră, uite, avem un vapor aici. 9 de monede, foarte mișto, îmi place. Ia uite ce fel vorbesc aici la voi. Și cavaler de spade. Avem lumea aici. Eu cred că unii dintre voi, dragi mei, n-aș spune că e despre luna ianuarie, dar aș spune că este în următoarele 3 luni de zile, se schimbă ceva în viața voastră. Ori are legătură cu această călătorie spontană pe care vrei să o faci și uite așa undeva în această croazieră, dacă vrei, nu neapărat să fie o croazieră, da, zic și o croazieră că mi-a venit așa. În această călătorie sau croazieră, stând tu așa frumos, împăcat cu tine însuți, că te simți extraordinar de bine singur, la un pahar de vin roșu, într-un bar, de exemplu, sau la, nu știu, uite, pe acea croazieră, așa, cât de bine te simți tu singur cu tine, vale vârtej apare cineva în viața ta. Așa, și îți dă viața peste cap. Nu neapărat că îți dă viața peste cap, te surprinde. Această persoană te surprinde. Nu este o persoană care să te surprindă într-un mod în care tu să zici, aoleu, mi-a sărit inima din piept. Nu. Te surprinde enervându-te. Atenție! Îți strică feng shui-ul așa, cumva, persoana asta. Poate intră în vorbă cu tine și te deranjează de la acest pahar de vin. Nu te mai lasă pe tine să te privești în toată măreția ta și plăcerea în care ești învăluit. Vine ăsta, val vârtej și îți dă feng shui-ul peste cap. Avem o conotație de viitor. Eu de-aia spun că ceva se întâmplă și pornește din acest moment, din luna ianuarie 2025. Ceva se va întâmpla în viața unora dintre voi cei singuri. Avem lumea. Tu vei finaliza un ciclu, un capitol în legătură cu partea sentimentală. Poate că în principiu te enervează persoana asta, dar în același timp parcă te și incită, îți atrage atenția cumva, pentru că noule de monede privește acest cavaler de spade. Ăsta e ca și cum vine, te invadează sau mă rog îți cere, nu știu, uite așa, ca nesimțitul, numărul de telefon, de exemplu, da, îmi cer scuze pentru limbaj, dar e tupeistul, ăsta e tupeist.
Și ca și cum tu te simți indignată, da, dacă ești femeie, și îți strică Feng Shui-ul, dar în același timp îți trezește ceva, îți trezește o curiozitate, cel puțin o curiozitate. Amestecată cu nervi, ca și cum îți vine să dea o palmă peste ceafă. Dar în același timp, parcă ceva, eu aș spune că ceva se înfiripă. Nu e iubire, nu, Doamne ferește, nu vorbim aici de orbire sau de altele, nu. E deranjant, dar plăcut în același timp. Foarte tare. Băi, ce mișto e la voi aici. Hai să vedem. Da? Na, că mă ia valul acum cu ce frumos e totul și ce mișto e totul și am uitat să scot un sfat pentru voi. Hai să vedem. Ce sfat avem pentru cei singuri în legătură cu îndrăznețul ăsta de aici, care o să-i atragă atenția Scorpionului. Pentru unii dintre voi poate chiar s-a întâmplat, poate chiar există persoana asta în viața voastră, doar că voi încă nu faceți niciun plan de viitor, pur și simplu lăsați pentru că sunteți ok așa cum sunteți, cumva nu vreți să vă legați la cap deocamdată. Poate fi și asta. Tronul, avem tronul aici, da. Potențialul tău este infinit. Ești o regină, un rege. Și avem aici conotația, nu neapărat a tronului, ci a persoanei împlinite și fericite. Da? E burlăcița fericită sau burlăcica, nu știu cum se zice, burlăcița, cred. Sau burlacul fericit aici, ca și cum, domnule, eu sunt pe tronul meu, eu sunt liber, îl fac ce vreau, nu-mi trebuie bătăi de cap aici cumva, da. Dar ți se spune că potențialul tău este infinit. Niciodată nu știi ce Gengis Khan intră în viața ta. Îmi permit să glumesc cu voi, da. Că ăsta pare așa, că este un fel de mongol din ăla care invadează cumva un teritoriu și îți zbuciumă tronul tău. Îmi vine să zic aici. Da, dragii mei, da, îmi povestiți și mie dacă e foarte tare. Hai să vedem, carieră. Carieră, finanțe, bani, afaceri, nu știu, proiecte, nu contează, job. 9 de monede, uite-te ce bine îți merge, mă bucur să văd, foarte mult mă bucur să văd acest lucru. Avem 9 de monede care se repetă. Vedem că ai toți saci în căruță, îți merge bine din punct de vedere financiar. În alte episoade am văzut lucruri diferite, dar nu putem să vorbim în fiecare talare despre aceeași persoană. Aici vorbim despre persoane independente din punct de vedere financiar, vorbim despre persoane sigure, care își câștigă pâinea singure, nu așteaptă de la nimeni să le dea. Hai să vedem cu ce vine 9 de monede. 9 de monede este mândria de sine, ca și cum fii mândru de tine, pentru că tu deții aici foarte multe calități din care poți să faci foarte mulți bani în cazul în care încă nu vorbim de acest statut. 9 de monede este cartea statutului. Uitați-vă cât de frumoase sunt imaginile, pentru că avem conotație de persoane ca și cum ar fi de la curte, boieri, au tot ce le trebuie înăuntru lor, resursele sunt ale lor, poate să facă bani mulți această persoană, adică tu, da. Avem 5 de bâte și avem marele preot. Dacă tu încă n-ai ajuns la acest statut, este pentru că te limitezi singur. De ce? Avem cartea limitelor sau a contradicțiilor interioare și avem marele preot, care înseamnă norme pe care ni le impunem. Noi suntem cei care, într-un fel sau altul, ne ghidăm după un anumit criteriu, dar este foarte strict. Și aici este momentul să începi să-ți depășești toate acele
norme stricte după care te-ai ghidat și poate că până acum ți-a mers bine din punct de vedere financiar sau te-au dus undeva, dar dacă tu vrei mai mult și tu vrei să fii pe picioarele tale și tu vrei să fii cel care nu um, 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 hai să zicem că nu are nevoie de nimeni care să contribuie din punct de vedere financiar în viața lui, aici ai nevoie să faci puțină ordine tu și disciplină în tine în legătură cu acele norme, pentru că aici este vorba despre o restricție. Restricții înăuntrul tău, contradicții înăuntrul tău, poate frici pe aici, pe acolo pentru alții dintre voi în legătură cu această independență financiară. Tu ai venit, îmi vine să spun, pe acest pământ să fii independentă din punctul de vedere financiar. Fă ceva cu aceste norme după care te-ai ghidat, care de fapt nu fac decât să te țină în frici, pentru că, de ce am spus frici? Pentru că Cinciul de băte este cartea competiției. În această arie a vieții tale, resursele tale interioare care sunt, cu ce te-ai născut tu, la ce ești bun, ai calități multe aici, da? Tu știi ce ai învățat, tot tu știi. Pentru că 9 de monede, cartea de după 8 de monede, care este ucenicul. Ai fost ucenic cândva și ai ajuns aici să deții o meserie, dacă vrei, din care tu să îți produci banii, salariul, da? Dacă competiția este una foarte mare, de aici pot veni fricile. Poate, uite, ce ți-a zis tata sau ce ai văzut acasă. Sunt anumite norme care îți blochează acest avans, îți blochează această independență sau senzația că vrei, nu senzația, sau dorința că vrei să fii pe picioarele tale din punct de vedere financiar. De-aia vorbim despre, în momentul în care văd că există foarte multă competiție pe piață la ceea ce eu știu să fac, mai știu și alții să facă, îmi intră fricile și mă frânez și nu merg mai departe. Ideea este să încep să faci ceva cu ele, da? Despre asta e vorba aici. Pentru alții dintre voi e posibil să vă scoate la tablă șeful în această perioadă. Încearcă să nu fii foarte mândru, nu privi de sus, poate este doar o mică neînțelegere, nu este nimic grav, încercați să vă țineți în frâu pentru că vă văd foarte mândri și e posibil aici că cu nasul pe sus cumva sau impunător cel puțin de, cum se spune cuvântul, nu mi iese cuvântul, acum îmi iese în spaniolă, dar nu știu dacă vă ajută cu ceva. E la pe limbă. Sfidător. Uite că mi-a ieșit. Da? Nu fi sfidător. Nu. Nu sfida figura de autoritate pentru că e posibil să intri într-un conflict un pic mai mare. Dacă încearcă să vine să spun să ignori. Pentru că e doar o ieșire. Poate e o ieșire. E ca și cum acest șef, de exemplu, consideră și el că din când în când trebuie să mai pună cumva niște... să facă cumva pe educatorul, ca și cum simte nevoia să-ți spună că ai greșit undeva, ca la niște copii mici aici, da? Că nu e doar despre tine, probabil că vă scoate la tablă pe mai mulți colegi de muncă, nu doar pe tine. Doar pentru că simte el nevoia așa să fie ca un tată care reproșează într-un fel sau altul că nu s-a făcut bine, da? Încearcă să-l ghideze pe celălalt. De-aia zic că încearcă să nu o lua personal. Nu. Aici e vorba despre ține-te un pic în frâu, nu intra, lasă-l să vorbească și asta e. Dar tu păstrează-ți eleganța, nu fi sfidător, mie asta îmi vine să zic aici. Pentru alții dintre voi poate fi, dacă aveți o afacere proprie sau sunteți deja, aveți un proiect pe rol, e posibil
să se pună niște bețe roate sau să întârzie un pic. O problemă cu acte, documente ar putea să fie marele preot, este figura instituțiilor. Primăria, uite, nu deschide primăria, ce știu, până pe 15 ianuarie și nu pot să-mi plătesc taxele sau habar n-am ce se poate face în 1 ianuarie. Zic, există aici o tensiune între afacerea ta sau proiectul tău și o instituție. Da. Hai să vedem sănătatea. Sănătatea pentru Scorpion în luna ianuarie. Nu vrea să iasă. Ok. 6 de spade se repetă. Șasele de spade este cartea celui care este într-un proces de a ieși la liman dintr-o situație emoțională apăsătoare care durează de cel puțin 6 luni de zile. Cum am văzut aceeași energie și la început în această lună și poate are legătură cu o călătorie, poate că aici, din punct de vedere al sănătății, este despre acea alinare sufletească despre care vorbeam. Poate de aia vorbim despre o călătorie ca să-ți alini sufletul, poate fi. Regina de monede și 4 de cupe. Nu cred că e neapărat nevoie să faci o călătorie, dar dacă îți dorești să faci o călătorie ca să te mai liniștești din punct de vedere sufletesc, fă-o. Mie vine să spun, nu mai analiza atât de mult. Unii dintre voi sunteți așa între să fac, să nu fac, să mă duc, să nu mă duc, mi-o fi bine, nu mi-o fi bine, mă voi simți bine, nu mă voi simți bine. Aici este mult dezechilibru emoțional, îmi vine să spun. Dacă tu, sufletul tău, are nevoie de alinare, are nevoie de o companie generoasă, pentru că aici vorbim despre mamă, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Ai nevoie de îmbrățișarea mamei sau de îmbrățișarea unei prietene sau de îmbrățișarea unei persoane care este importantă pentru tine ca să poți să nu neapărat să te liniștești sau să nu e vorba de a fi ceva momentan, adică doar acum, pentru că mă ții tu în brațe, eu o să fiu bine 5 minute și după aia cad din nou în neliniște. Nu. E vorba despre dacă asta este ceea ce tu simți, din punct de vedere al sănătății, este un proces, după cum am spus, dar este din cauza unor probleme emoționale, unor traume. Și dacă ai nevoie de îmbrățișarea acestei persoane, nu mai sta pe gânduri și analiza și te reanaliza, că aici e paralizie prin analiză, da? Analizezi până paralizezi. E vorba despre du-te. Du-te dacă tu simți că îți va face bine pe termen lung prezența acelei persoane în viața ta. Despre asta e vorba. Aș spune că este și depășirea unei probleme de sănătate pentru unii dintre voi, o problemă pe care ați ignorat-o. De ce spun ignorată? Pentru că 4 de cupe este cel care nu vrea să vadă anumite lucruri sau care, pur și simplu, vede doar ceea ce are, dar nu ceea ce poate sau nu ceea ce îi se oferă. Că se face mic așa. Aici vorbim despre o certă apatie. Mie mi-e spun că te pui pe picioare din punct de vedere al sănătății și ne reprezintă ieșirea din apatie, dar are legătură cu această persoană, cine o fie ea. Ori are legătură doar cu tine și este vorba despre o nouă alimentație, o nouă dietă pe care ți-o impui într-un fel sau altul, nu o să-ți placă, aici ești mofturos, o să zici, mi-a zis să mănânc pește, nu-mi place, nu știu, habar n-am, niște chestii de genul ăsta.
dar o faci pentru că chiar dacă îți place, nu îți place, este vorba despre un proces de vindecare în care tu ți-ai promis că vrei să intri și te ții de ele, de el. Da. Poate fi și asta. Hai să vedem la ce trebuie să fii atent în această lună ianuarie, dragul meu Scorpion. Justiția. Ta-da-dăm. Pe o parte vine să spun, fii atent să fii corect. Fii atent la ce nu ai vrut să vezi în anumite momente. Poate fi pentru unii dintre voi și vorba despre nu neapărat un proces, poate fi pentru unii dintre voi un proces pe care îl aveți pe rol și trebuie să vă îndreptați privirea către acel proces sau în legătură cu acte documente. Fii atent la legalitate, adică e ca și cum ceva trebuie să faci legal. Dacă dacă ar trebui să faci ceva, nu știu, uite, tipic, am muncit la negru. În luna ianuarie nu o face. Aici e posibil să fii descoperit cumva și să ți se ceară socoteală. Pentru că aici este vorba despre cum îți așterne așa dormi. Aici ceva pentru unii dintre voi trebuie să fiți atenți la ceva care are legătură cu legalitatea sau cu legalul. Da. Nu acte false. Mă refer, nu știu, uite, ai de făcut o factură și în loc de pus toată suma, pui mai puțin sau ceva. Mare grijă la ilegalități, îmi vine să zic, da? În luna ianuarie. Mai ales că este sfârșitul anului, cum ar veni 2024, se încheie un an, dacă aveți afaceri, mă refer, cât de cât aici trebuie să fiți atenți. Avem regina de bâte, ok. Și hai să mai vedem o carte. Și 2 de spade, vezi? Aceeași conotație. Vălul pe ochi. Și aici este o amânare. Unii dintre voi ați amânat să faceți o declarație, să vă implicați într-un proces, ați amânat să vedeți o realitate, nu ați acceptat anumite lucruri. Unde tu trebuie să fii atent sau unde, mă rog, pentru fiecare dintre voi e diferit, tot ce am spus până acum poate fi o altă propoziție diferită și să se potrivească la altcineva, nu la toți aceleași lucruri. Tot ceea ce până acum n-ai vrut să accepti, din prepotență, atenție, avem regina de bâte. Regina de bâte este reprezentanta prepotenței. Ea este cea care crede că întotdeauna are dreptate și a făcut bine întotdeauna. Și aici nu e așa. Aici spune atenție la tot ceea ce tu ai închis ochii, la tot ceea ce tu ai amânat, la tot ceea ce tu ai zis nu are ce să se întâmple, la tot ceea ce tu într-un mod foarte conștient ai făcut, de ce nu, măgării în acte sau documente sau chestii de genul ăsta, sau ai făcut lucruri ilegale aici, atenție, este întrebarea la ce trebuie să fii atent. Și nu crede că tu ești cel care vei avea dreptate aici. Nu, aici tu trebuie să știi ce înseamnă să accepti, da? Pentru că aici tu nu vrei să accepti despre tine că ai făcut așa după capul tău și ai crezut că a fost cel mai bine, ai luat decizia cea mai bună și aici se dovedește că nu. Și în luna ianuarie ți se deschid ochii sau nu ți se deschide. Legea vine și zice, Scorpionule, așa nu. Și tu va trebui să fii umil. Aici nu avem energie de
de persoană umilă. Nu, din contră. E ca și cum aici vei prefera să te cerci cu legea și nu-i cazul. Fii atent la acest comportament. Îmi vine să zic, nu pot să zic altceva. Dragii mei, n-ai eu ce să zic. Nu. Cărțile au și singure. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un mare adevăr. Un adevăr pe care cineva l-a ținut, un adevăr poate despre tine. Cineva îți va arăta o realitate sau îți va spune, îți va dezvălui ceva ce a ținut de foarte mult timp să-ți spună. Și aici este doar chestie de acceptare, îmi vine să spun. Trebuie să fii atent și îmi vine să spun să accepti ceva anume la adresa ta din partea unei persoane. Hai să vedem de ce lucru ar trebui să te bucuri în această lună mai mult. De ce lucru ar trebui să te bucure Scorpionul mai mult? 2 de spade. Dacă trebuie să fii atent la faptul că tu ești o persoană care... Aici atenție. Dacă tu trebuie să fii atent la faptul că ești o persoană care zice... Scorpionul în general este foarte corect și parolist. Dar toți avem părerea despre noi și de aia devenim prepotenți sau orgolioși, așa, un orgoliu de nepătruns în care nu recunoaștem, pentru că 2 de spade e o carte a închistării în care eu nu recunosc cum îndrăznește cineva să-mi spună mie că sunt prepotent. Vă aștept la comentarii, da? Cum îndrăznește să-mi spună mie cineva că eu am făcut, că eu sunt persoana cea mai corectă. Există, toți avem o părere extraordinar de minunată despre noi, dar există lucruri pe care le facem și le facem din acest parolism în care noi suntem cei mai corecți și putem să facem foarte mult rău și ne costă foarte mult să vedem și să acceptăm acest aspect la noi. Și atunci, dacă întrebarea este de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult, este bucură-te că ți se dă oportunitatea, pentru că există o persoană care va încerca să deschidă ochii și să-ți spună despre tine aceste lucruri. Poate sunt eu, dacă vreți să aruncați cu noroi în mine, puteți să o faceți în comentarii, eu n-am nicio problemă. Bucură-te că există cineva care vrea să-ți deschidă ochii, ca să te vezi un pic mai bine. Pentru că e cumva spre binele tău, da. Hai să vedem cu ce vine 2 de spade. Pajul de cupe și 7 de monede. Aici e închidere emoțională și aici e deschidere emoțională cu pajul de cupe. Și aici avem niște rezultate, o recompensă probabil. Ceva de rod aici. Dacă tu accepti, după cum am zis mai devreme, părerea unei certe persoane din viața ta, să spună așa chiar dacă nu-ți cade bine, că îți spune ceva, aici avem o certă deschidere emoțională la tine. Și dacă ți spune că ar trebui să te bucuri mai mult de ceva anume, este în a accepta. Bucură-te că există persoane care au curajul să-ți spună, pentru că tu dacă ești într-o energie solară, într-o energie prepotentă sau foarte puternică,
Cine, câte persoane au curaj să-i spună unui scorpion într-o energie de genul ăsta că, băi, vezi că sări calul. Și aici ca și cum bucură-te că există cineva care are curajul să-ți spună anumite lucruri și poate să intre, să pătrundă în inima ta cumva, să te atingă undeva într-atât încât tu să începi să te analizezi singur și să începi să însămânțezi altceva în tine, vine să spun, în legătură cu acea prepotență, despre asta vorbim, da? Bucură-te că există cineva care să aibă curajul să-ți spună: foarte tare. Bucură-te de orice mic rezultat pe care tu îl obții în urma micului pas pe care îl faci, deschizându-te încet, încet, din punct de vedere emoțional. Pentru că vor exista niște rezultate, vei vedea. Poate că în loc să rămâi în continuare așa aici, ca până acum, închis în tine, nu vrei să împărtășești cu nimeni ce simți, ce gândești, ce visezi, da? În momentul în care se întrepătrunde acolo ceva, pentru că cineva intră, reușește să spargă această gheață din inima ta, să spunem, începi și tu, încet, încet. Vei vedea că începi. Vine să zic că începi să revii la viață, pentru că aici prea mult timp ai fost. Ai amânat prea mult să te deschizi din nou. Da. Foarte interesantă etalarea voastră, ca întotdeauna. Hai să vedem un mesaj final pentru voi sau un sfat ce vrea să iasă. Na, că nu vrea să iasă nimic. Ok. Cinciul de cupe, foarte interesant. Foarte tare acest sfat. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Adică, dacă... Cinciul de cupe e cartea tristeții, știm. Cartea celui care plânge după ceva din trecut. Ai pierdut ceva. Uite, această persoană a scăpat ceașca de ceai din mână, i-a căzut pe jos, a murdărit covorul, ceașca s-a spart, e tristă. Aoleu, ce am făcut? Am făcut un dezastru. Și aici se spune că nu este sfârșitul lumii. Nici măcar ceea ce tu ai tot plâns, nici măcar tot ceea ce tu ai trăit în ultima perioadă, nu este sfârșitul lumii. Aici se spune acest lucru. Nu contează ce ai pierdut. De-aia spun că este ca și cum cineva pătrunde din nou în inima ta și reușește să spargă acel zid de gheață pe care l-ai format de mult timp. Și se întrevede sau se întrepătrunde cumva din nou viața. Și aici întărim. Acest sfat întărește ceea ce am simțit să transmit mai devreme. Nimic din ce ai pierdut nu este sfârșitul lumii. Foarte frumos. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.